A fost un proiect mai dificil, datorită înălțimii de 7 metri, însă a ieșit perfect. Cei mai importanți sunt colaboratorii pe care îi alegi. Echipele noastre au montat sistemele electrice pe care le-am integrat în sistemul Smart Home al casei și deși am avut această înălțime de peste 7 metri, am găsit în colecțiile noastre materiale care se potrivesc pentru înălțimi mari și am folosit un in natural atât la perdea cât și la draperie. Iar sistemul poate acționa până la 60 de kilograme de material, așa că înălțimea nu este nicio problemă.